Bună tuturor! Eu sunt Daniela și astăzi o să jucăm Survive the Killer. Și cu mine este... Stefania, bună! Văd că nu sunt eu killerul, dar e bine. Mamă, cum arată! Deci că e ciungă. Mai are și level 9. Eu, bănuț, uite, bănuț. Yeah. Unde ești? Că eu pe hartă... Nu te văd, nu văd numele, văd. Băi, bă, frate, de ce am intrat în pământ? Bine. Uite-mă! Uite-te! Hai după mine, bine? Hai după mine! Stai, uite, fii atent, nu ne putem sui acolo. Oare aici? Am urcat pe casă! Urcat pe casă? Da. Cum? Mi-e frică, mi-e frică. Cum, doamne, trebuie să urc? Deja doi sunt morți, nu vine să cred. Înseamnă că... Înseamnă... Stai așa, stai așa, stai așa. Doamne, ne văd numele. E pe aici, uite-l, uite-l, uite-l. Îl văd! Și eu îl văd. Să-i dau Helmi, nu pot. Păi te-ai lunit? Nu, eu i-am dat la 1 Helmi. I-am dat la 2. Bravo, fată, și pe tine te prinde. Te-a Ba, prins? nu o să mă... Nu. Nu. Uite, nu! Am doar, nu. Te rog, ajută-mă că eu te-am ajutat pe tine. Mulțumesc, mulțumesc. Ani. Nu pot să ajung, am ajuns. Am ajuns pe casă. Oh, Sar pe casă, fugi! Mai am o viață. Fac orice dacă mă ajut. Fac orice. Gata, fugi! Mă, pe mine. Ah, bine. Eu mai am o viață, dacă muri. Nu știu cum, doamne, am murit, că eu aveam... Ah, stai că mai aveam o viață și eu. Bine. Revenim imediat. Așa. Am început video. Hai, unde sunt hărțile? Că vreau să le votez. Uite, la ăsta, ăsta. Ai, pizzeria. Ai, pizzeria. Eu vreau. Nu, eu. Nici eu. Aia. Să vedem cum arată. Tu, dar nu mai stai pe capul meu. E copilul ăla nou. Are level 1, nu o să ne prindă pe niciunul. Păpușăceachii. Unde ești? Unde ești? Sus! Mă vezi? Pe mine mă vezi? Sau nu mă vezi? Te văd, sunt în spate tău! Hai repede după mine, come on! Că fix aici ai ieșirea și de-aia vreau să stăm noi aici. Unul deja cu helmet. Stați un pic. Așa. Așa am revenit și... Opa, doamne. Dar tu, dacă vine în vent, nu te-ai gândit? Ba da, și de-aia vreau să stăm aici. Nu poți să ajung pe partea cealaltă. Ha! Am picat. Eu până atunci mai iau bănuț. Fata, știu unde să stăm. Și unde nu ne ajunge. Eu merg înapoi. Îi după mine, Ștefi, după mine. Aba, nu-i după mine. L-am văzut. Să vină un event și vină partea asta. Uite-l. Aoleu, vine. Te-a omorât? Nu. L-am văzut. Vină, plec. Eu vreau să un event. A venit aici. Un event? Da, help me, vă rog. Ce? Ștefi, ajută-mă. Unde ești? Un vent. Cred că-ți văd în... Zic că te văd. Merg acum. Nu să mori, lasă că vin eu. Mor. Vai, vine ăla după mine. Ai murit. Nu, Ani! Repede, trebuie să mori. Rip, eu. O să te uiți la mine, ok? Da. Unde ești? Uită-mă. Cucut.
O, frate, deci Unde murit. e ăla? Unde e killerul? A, frate, deci aici era ascunzătoarea cea mai bună. Unde sau eu? Unde e killerul? În event? Nu e un vent în altundeva, ui. De unde e killerul? Nu știu. Într-un loc, dar nu știu cum se numește, că... Da. Așa, am revenit. Sunt singura care au trăit. Că nu știu, habar n-am. Dar cred. Mamă, Că... Of. Ani, vezi că te vezi aici. Trebuie un cod. Nu aici, Ani. Asta am votat-o. Așa am votat pe asta. The Fancy. Ăsta nu știu cum. Așa. Să vedem cine-i. Ah. Nu știu eu. Oh, nu știu eu. E Pietco. Să vedem cum o să arate. Cum arată oare? Nu știu. Eu am 6 escape-uri. 16 escape-uri. Doamne, ce. Wow. A, eu știu de ce s-a costumat așa. De ce? Poate să-ți dea drept om. A, Ștefi, unde ești? Unde ești? Hai acum la aia principală, la aia principală. Multe. Hai la o chestie principală, că e o chestie. Ești în ceva? Ești înăuntru? Ești înăuntru la ceva? Am văzut puțin roșu, dar nu mai văd. Măcar nu știu unde e roșu ăla. Ani! Hai după mine, hai după mine! A început videoul. Da, de mult. Ok, scuze. Hai. Ah, mă pun pe geam. Ani. Eu am fugit. Ești cu help? Nu sunt cu help, nu e Vino. Unde mergem? E roșu. E deasupra. Hai după mine! Eu merg. Ani, uite aici! L-am văzut pe ăla. Ești help sau? Nu, l-am văzut pe ăla. Ani, hai să ne întâlnim la locul. Unde e? Eu sunt acolo, jos. Nu te văd. Eu sunt în canalizare. Nu te văd în canalizare, niciunde. Vine cu helmi. Eu nu sunt cu help. Hai, cu roșu, nu merg. Eu vreau să mă salvez, frate. Văd roșu. Nu. Nu o să mă prindă. Nu, de că vreau să vin și eu după tine, că nu știu unde ești tu. Ești cu help? Nu, e un băiat. Ioi! Fugi! M-a dat cu help. Te rog. Mulțumesc. Hai, vino, fugi! Nu mai ajut pe nimeni. Am murit. Nu. Îți nesimțiți ăștia că nu ne ajută. Ani, fugi, tu o să mori. Eu nu o să mor. Ba da, și tu o să mori. V-am ajutat și eu pe voi. V-am ajutat și voi. Rip. Uite, deci, undeva pe aici putează că nu știu uitat. Eu sunt Rip. Ani murit? Mor și eu. Păi și așa, dacă n-a... Și tu ai murit, deci da. Ani, primezi încă, da. Mă, dă taci din gură! Scuzați pentru mai devreme. Scuzați pentru mai devreme, doar că... Da. Așa. Hai să ieșim, deci. I-am ieșit. Hai să votăm apa.
Gata, și-a picat, să vedem cine uit. Da, Doamne, să nu fiu eu. Nu știu eu, Doamne ajută că nu știu eu. Hai să vedem. Mamă, și ăsta e la fel. Așa, Ștefi, știi unde e o ieșire? Acolo să mergem, că acolo mă ascund eu. Știu că două. Păi da, dar la cealaltă. Că e între alea. Așa, și după cum vedeți am murit, deci o să așteptăm din nou. Așa, deci, da. După cum vedeți, aici este Ștefi. Eu am murit. Că ăștia nu pot să mă ajute și pe mine. Pun palicul ăsta, mă caută. Dar cred că doar tu mai ești. Nu cu un băiat. A, mai ești doar tu cu un băiat, simplu. Dar stai acolo tu, că o să te vad dacă nu stai. Fugi la escape. Gata. Bravo. Poftim? Nu trebuie să închid. Bine. Pa, pa. Așa, mai aș doar eu, fiindcă cealaltă fată o închid. Și da, mai este fata aceasta, pe nume Giuliata. Julian, de fapt o cheamă. Da. Așteptăm să se facă astea și da. După meciul acesta o să... Cum se numește? Votăm. Asta, nebă. Așa, am început meciul și am dat într-o casă și cum doamne... A, pe geam, simplu. Eu o să merg lângă ieșire, fiindcă... E mai așa stai lângă ieșire? A, nu te poate, eu sunt în labirint. Deja, asta aici. Uite pe Ștefi, dar nu știu ce face aici, dar mă rog. Nu, mă omor, nu vezi, cred. Help me, help. Așa. Că nu e sigur dacă stă acolo. Uite. Am murit. Yes! Nu, mulțumesc! Haideți să rămân și nu mai ies. Văd că era fata, văd că. Da. Uf, Doamne. Nu știu, nu vezi că am murit. Rip, yeah. Nu uitați să dați un like la acest video. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!